E vreo jop. Dar eu am filmat-o odată, e este. În imagini sunt surprinși inspectori de patrulare aflați la datorie într-un sat. Ei au oprit un automobil pentru a întocmi șoferului un proces verbal. În jurul lor s-au adunat mai mulți săteni care își manifestă indignarea. Trasă! Că Aici este участковый! Eu sunt la mine sat! Eu aici m-am născut și aici trăiesc! Înțelegi? Din imaginele postate nu este clar cine este inițiatorul conflictului, însă tonul este dat de către săteni. Domnul polițai, tu nici nu te-ai prezentat. Cine ești? Și de unde ești? M-am prezentat. Arată. Cu părinții tăi, nu cu mine. Cine ești tu? Să mă înveți. Cine ești? Reprezentanții Inspectoratului Național de Patrulare spun că au identificat bărbatul care i-au amenințat și ultragiat pe polițiști. Se vede clar că polițiștii noștri au acționat foarte corect. Din filmuleț se vede clar că persoanele sunt cu semne evidente de stare de ebrietate. Atunci nu putem noi spune că toți cetățenii nu respectă poliția. Este identificată persoana, este citată pentru a fi documentată. Pentru faptele sale, tânărul riscă până la 8 ani de închisoare.